În lecția trecută am descoperit cum funcționează numerele răsturnate, acele numere pe care le citim invers. Ei bine, astăzi continuăm călătoria noastră în lumea cifrelor și trecem la un alt tip special de număr, numărul palindrom. Vreau să rețineți ce sunt numerele palindrom, cum le identificăm rapid și să observați simetria lor, adică felul în care cifrele se potrivesc ca într-o oglindă. Știți acele cuvinte care sună la fel și citite normal și citite invers? Avem diverse exemple și în limba română, cum ar fi ele, cojoc, Ana, pop și așa mai departe. Fix același lucru se întâmplă și la numere. Dacă le citim de la coadă la cap, rămân identice. Acestea sunt numerele palindrom numeric. Deci ce este un palindrom numeric? Este un număr care nu se schimbă atunci când inversăm ordinea cifrelor. Îl citești de la stânga la dreapta sau de la dreapta la stânga, iar forma rămâne aceeași. De exemplu, 121 sau 505 sau 12.321 sau 7.447 arată identic în ambele sensuri și exemplele pot continua. Cum recunoaștem repede un palindrom? Comparăm cifrele din exterior spre interior. Prima trebuie să o egaleze pe ultima. A doua să fie aceeași cu penultima și tot așa. Dacă toate perechile corespund, am confirmat că numărul nostru este palindrom. De exemplu, numărul 43.434 se potrivesc capetele 4 cu 4, apoi 3 cu 3, iar cifra din mijloc rămâne neatinsă. Hai să privim împreună următoarea listă de pe ecran și să stabilim care dintre numerele scrise sunt palindrom. 121 este palindrom pentru care cifrele în pereche. 5, 3, 4, 5 are cifra 5 egală cu cifra 5, dar cifra 3 nu este egală cu cifra 4, deci nu este palindrom. 878 este palindrom, iar 8.635.368 are cifra 8 egală cu cifra 8, cifra 6 egală cu cifra 6, cifra 3 egală cu cifra 3 și cifra 5 din mijloc neatinsă. Deci și acesta este un palindrom. Putem trece la următoarea listă și să vedem și dintre aceste numere care sunt palindroame. Primul nu este palindrom de la început pentru că 7 și 8 nu sunt egale. Următorul este palindrom, se poate observa foarte repede. Următorul este din nou palindrom, tot așa 9 este egal cu 9, 0 egal cu 0 și 1 egal cu 1 și 39.393 este și el palindrom. Am respectat aceeași regulă pentru a demonstra că numerele sunt palindroame. Hai să facem împreună și un experiment, să luăm un număr de 3, 4 sau 5 cifre, cât dorește fiecare, și dacă nu este palindrom, să încercăm să îl aducem la forma de palindrom, adunându-l cu răsturnatul. De exemplu, numărul 423. Îl adunăm cu răsturnatul său, deci 423 nu este un număr palindrom, dar răsturnatul său este 324 și când facem adunarea, obținem 3 cu 4 este 7, 2 cu 2 este 4, 4 cu 3 este 7. Deci am obținut un palindrom. Hai să luăm și un număr de 4 cifre care nu este palindrom. De exemplu, 1, 2, 3, 4, da? Îl adunăm cu răsturnatul său, 4, 3, 2, 1 și obținem 4 cu 1 este 5, 3 cu 2 este 5, 2 cu 3 este 5 și 1 cu 4 este 5. Deci răspunsul este un număr palindrom. Cum explicăm acest lucru? De exemplu, la un număr de 3 cifre pe care vom scrie ABC cu bară, acest lucru înseamnă A ori 100 plus B ori 10 plus C, iar răsturnatul lui CBA va fi C ori 100 plus B ori 10 plus A. Dacă adunăm cele două relații, vom avea ABC cu bară plus CBA cu bară va fi egal cu A plus C ori 100 plus 2B ori 10 plus A plus C. Deci putem observa foarte repede că prima cifră și ultima cifră sunt egale, cifra din mijloc este neatinsă, deci numărul pe care l-am obținut în urma adunării este un număr palindrom. Cu alte cuvinte, construcția sumei împinge rezultatul către o formă simetrică. Atenție însă, nu orice pereche număr plus inversul lui dă imediat un palindrom. Atenție însă, nu orice număr plus inversul lui dă imediat un palindrom. Dar veți vedea des această simetrie apărând după un pas sau două. Important este să înțelegeți mecanismul și să observați modelul. De pildă, numărul 352 nu este palindrom. Dacă îl adunăm cu inversul său, 253, vom obține 5, 5 cu 5 și 10,
scriem 0, 1 în minte, 3 cu 2 5 și cu 1 este 6. Deci, după un prim pas, am obținut 605, care nu este palindrom. Mergem mai departe și repetăm adunarea. 605 plus 506, 6 cu 5 este 11, scriem 1, 1 în minte, 0 plus 0 este 0 și cu 1 din minte este 1, 6 plus 5 este 11 și am obținut un palindrom. Deci, de data aceasta am obținut palindromul în 2 pași. Sau numărul 421. Adunat cu 124, obținem 5, 4, 5. Deci de data aceasta am obținut numărul 545, am respectat regula oglinzii și am obținut un palindrom dintr-un singur pas. Puteți încerca oricâte astfel de cazuri și să urmăriți ce se întâmplă. Dacă vă place ideea, transformați-o într-un joc. Luați un număr, inversați, adunați. Dacă nu a ieșit, repetați procedura cu rezultatul nou. Scopul este să observați când și cum apare simetria. În concluzie, palindromul este un număr care arată identic și atunci când este citit normal și atunci când este citit invers. Îl detectăm comparând perechi de cifre dinspre exterior spre interior și prin răsturnare și adunare multe numere pot fi aduse la o formă simetrică. Deci, palindromele sunt o demonstrație elegantă că matematica iubește simetria. Când privești numerele ca în oglindă, descoperi tipare pe care altfel le-ai rata. Exersați privirea asta și veți vedea în continuare că matematica este ascunsă peste tot.